Iubiți frați și surori, mulțumim Dumnezeului nostru că suntem din nou împreună în casa de rugăciune. De două ceasuri ne-am închinat, ne-am rugat împreună, l-am slăvit pe Cel prea înalt și urmează acum să ascultăm cuvântul Său. Să vedem ce vrea să ne spună Domnul în această dimineață. Mi-a pus Domnul meu pe inimă ca în această dimineață binecuvântată, în această zi de har, să vorbesc despre unitatea frățească. Consider că în aceste vremuri de mare tulburare, în amurgul istoriei, în aceste vremuri de pe urmă, subiectul acesta este de mare importanță. Ar trebui mai des să reflectăm asupra lui, să ne rugăm pentru unitate și să facem tot ceea ce depinde de noi ca să fim una în Hristos. Să strângem rândurile în jurul Domnului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos și să fim una pentru că acolo unde există unitate frățească se realizează lucruri extraordinare. Se spune că în secolul trecut, cândva între anii 60 și 80, omenirea a intrat în perioada postmodernă. Ca toate perioadele istoriei și perioada aceasta, își are specificul ei și caracteristicile ei. În postmodernism este contestată autoritatea și există mare problemă de autoritate de la cel mai jos nivel și până la cel mai înalt nivel. Și fără îndoială, e adevărat și aici ce seamănă omul aceea și cu lege. Dacă este contestată autoritatea, n-ar trebui să ne mirăm că e atâta de zbinare în lume. Suntem peste 7 miliarde de locuitori pe această planetă, dar după cum bine știți, omenirea este foarte, foarte dezbinată. Și având în vedere faptul acesta, sunt tot mai multe voci care ne cer să respectăm pluralismul și pe cel politic și pe cel religios. Se vorbește despre multiculturalism și mai nou cu insistență se vorbește despre corectitudinea politică. Ni se cere cu insistență ca în tot ceea ce vorbim, în ideile pe care le avem, în lucrurile pe care le întreprindem, să nu-i supărăm pe alții. Pentru că se spune suntem mulți, suntem de multe feluri și trebuie să acceptăm această situație. În același timp vă cer însă să observăm câteva paradoxuri în vremurile acestea. În timpul în care lumea este dezbinată și se vorbește de pluralism religios, mișcarea ecumenică are o dezvoltare fără precedent. Se spune că în secolul 20 mișcarea aceasta s-a dezvoltat foarte, foarte mult. În urmă cu câțiva ani, un frate bun, neoprotestant, mi-a mărturisit un lucru care m-a pus pe gânduri. El este cadru universitar, specialist în istorie. Și mi-a spus, m-a căutat cineva de la mișcarea ecumenică. Și mi-a spus să lucrez cu ei. Mi-a spus, va trebui să cauți păstori și lideri, pentecostali și baptiști, gata să renunță la specificul lor, la lucruri care le sunt particulare. Pentru că așa realizăm mișcarea aceasta ecumenică. Și a spus, banii nu sunt o problemă, există bani oricât trebuie. Acest om temător de Dumnezeu, evident că a refuzat această ofertă. Dar sunt care nu ofer, care nu o refuză. Într-o lume dezbinată, mișcarea ecumenică se dezvoltă. Arată seară în Cuba, la Havana. S-au întâlnit Papa Francis împreună cu Patriarhul Kiril al Moscovei și al Rusiei. Pentru prima dată din anul 1054 au semnat o declarație comună care cuprinde mai multe puncte, dar unul dintre puncte ei vorbesc de unitatea creștină. Lumea dezbinată
Dar cu toate acestea se întâmplă niște lucruri pe care le subliniez în această dimineață. Mondializarea este o realitate. Și oameni cu greutate pentru lumea aceasta încep să vorbească deschis despre un guvern mondial. Apoi mișcarea ecumenică se dezvoltă și probabil că rezultatul acestei mișcări ecumenice va fi prorocul mincinos despre care vorbește Biblia în Apocalipsa. Noi care citim Scripturile știm de multă vreme ce urmează să se întâmple. Va apare un tandem format dintr-un lider politic și un lider religios care vor conduce lumea aceasta și la un moment dat împreună cu diavolul vor forma trinitatea luciferică care va fi la putere pentru cel puțin 3 ani și jumătate în partea a doua necazului cel mare. Dar în această zi de har nu vorbim nici despre unitatea religioasă, nici despre unitatea creștină. Vorbesc despre unitatea frățească. Biblia spune la Evrei 2:11 că cel care este sfânt și cei sfințiți sunt dintr-unul. Și Domnului nostru Iisus Hristos nu este rușine să ne numească frați. Noi suntem frații lui mai mici. Dumnezeu este Tatăl lui și este Tatăl nostru. Facem parte din această familie binecuvântată și într-o lume dezbinată. Cei care sunt frații Domnului Iisus trebuie să aibă gândul unității, să se roage pentru unitatea frățească și să lucreze pentru ea. Pavel, care a spus că el calcă pe urmele Domnului Iisus, scrie aici în Filipeni capitolul 2 că bucuria lui de plin ar fi dacă biserica din Filipii ar fi unită. Când a scris această scrisoare apostolul Domnului, era în lanțul la Roma pentru Evanghelie și pentru credința lui în Domnul Iisus Hristos. Și din lanțul scrie această epistolă și zice: faceți-mi bucuria de plină și aveți o simțire, o dragoste, un suflet și un gând. Apostolul ar fi fost foarte bucuros dacă acea biserică pe care o întemeiase în a doua călătorie misionară era unită. Și dacă toți aveau o dragoste, o simțire, un suflet și un gând. Și îl spune în continuare: ce ar trebui să facă creștinii credincioșii de acolo pentru ca biserica să fie unită? Nu faceți nimic din duh de ceartă și din slavă de șartă. Apoi spune că în smerenie fiecare să se gândească la folosele altuia și mai spune omului Dumnezeu să-l primiți pe altul mai presus decât pe voi înși vă. Și după ce face recomandările acestea, dă cel mai strălucit exemplu pe care l-ar fi putut da. Le aduce aminte de Domnul Iisus Hristos, care avea gândul unității. Și el spune în al 5-lea verset, citit în această dimineață: să aveți în voi gândul acesta care era și în Hristos Iisus. Domnul Iisus a avut gândul acesta al unității. El s-a rugat pentru unitatea urmașilor săi. Și apoi el a făcut tot ce a putut face pentru că aceia care îl vor urma în istorie să fie una. Aceia care vor fi adunați în trupul lui, în trupul Domnului Iisus, să fie una. Haideți să vedem gândul Domnului Iisus, rugăciunea lui pentru unitatea frățească și apoi lucrarea pe care a făcut-o. Pentru ca să fie posibil miracolul unității,
în lumea dezbinată. În Ioan capitolul 17 este prezentată rugăciunea Domnului Iisus. El s-a rugat pentru ucenicii săi, dar s-a rugat și pentru aceia care vor crede în El de-a lungul timpului. Asta înseamnă că atunci s-a rugat și pentru noi. S-a rugat pentru sfințire, că trebuie să fim sfinți. S-a rugat pentru protecția noastră, dar mai ales s-a rugat pentru unitatea noastră. Și apoi Domnul a spus, Tată, aș vrea ca acolo unde sunt eu să fie și aceea pe care Tu mi-ai dat. Înainte ca să moară pe cruce, Domnul Iisus s-a rugat pentru aceia care vor crede în El. E cineva aici care se îndoiește de faptul că rugăciunea Mântuitorului a fost ascultată de Tatăl Ceresc? Nu cred în unitatea religioasă. Nici în cea creștină. Dar cred în unitatea frățească. Cred că este posibilă și cred că este absolut necesară. Tată, a spus Domnul nostru Iisus Hristos, aș vrea ca aceea pe care Tu mi-ai dat să fie una. S-a rugat pentru unitatea frățească. Și apoi a lucrat într-un fel dumnezeiesc pentru această unitate. Și Pavel scrie aici la Filipeni capitolul 2, începând cu versetul 6. El măcar că avea chipul lui Dumnezeu, n-a considerat ca un lucru de apucat să fie deopotrivă cu Dumnezeu. S-a dezbrăcat pe sine însuși. A luat chip de rob și s-a făcut asemenea oamenilor. S-a smerit și s-a făcut ascultător până la moarte. Și încă moarte de cruce. Ca să fie posibilă unitatea frățească. Pentru că de-a lungul mileniilor, cele răscumpărați prin jertfa de pe cruce, să fie așezați în biserica sa biruitoare, în trupul lui slăvit, Domnul a murit pe cruce. Și Pavel îl dă ca exemplu. N-a murit din slavă de ceartă. Nici dintr-un duc de ceartă. Ci s-a smerit. Nu există smerenie mai mare ca atunci când te gândești la ceea ce a făcut Fiul lui Dumnezeu. A dezbrăcat slava pe care avea înainte ca să fie lumea. A renunțat de bunăvoie la anumite prerogative pe care le avea. Și din glorie de la dreapta Tatălui, a coborât până în Iesle, până acolo în grajdul de la Betleem. Toată viața lui pământească a fost smerit și ascultător de Tatăl. Și Pavel spune, s-a smerit și a ascultat până la moarte. Și încă moarte de cruce. De aceea Dumnezeu l-a înălțat nespus de mult. Și a dat numele care este mai presus de orice nume, pentru că acest nume să se plece orice genunchi. Din cer, de pe pământ și de sub pământ. Și orice limbă să mărturisească spre slava lui Dumnezeu Tatăl că Iisus Hristos este Domnul. Amin. Cei care se închină corect și lau pe Domnul Iisus Hristos ca Domn, sunt parte din biserica sa. Aseară vorbim despre credința adevărată. Mântuitorul Iisus îi așează pe toți aceia care trăiesc în credința adevărată în biserica sa, în trupul său. Și pentru noi care trăim încă pe pământ, Biserica Universală a Domnului Iisus e un exemplu de unitate desăvârșită. Cei mântuiți sunt mădulare în trupul Domnului Iisus. Și Pavel când folosește metafora aceasta, trup pentru biserică, zice, uitați-vă la trup. În trup nu există niciun fel de dezbinare.
În Biserica Universală a Domnului Iisus. Mă refer la biserica din care fac parte cei mântuiți, una biserica catolică, evident. Nu există niciun fel de dezbinare. Unitatea este desăvârșită. Când supere un mădular, supere tot trupul. Când este prețuit un mădular, se bucură tot trupul. Fiecare mădular are o legătură directă cu Domnul Iisus, care este cap al acestei biserici. Și când ne rugăm, ne adresăm capului bisericii. Și El este acela care răspunde și ne rezolvă problemele. Rețineți deci, în biserica Domnului Iisus, formată din pietre vii, există această unitate care aș vrea să ne servească de model. Uitându-ne la modelul bisericii, la unitatea Bisericii Universale a Domnului Iisus, să ne străduim, să fim una și în bisericile locale și în familiile noastre și acolo unde ne găsim. Apoi un alt exemplu de unitate. Domnul când s-a rugat, a spus: Tată, cum noi suntem una, aș vrea să fie și aceea pe care Tu mi-ai dat una. În Trinitate, în Sfânta Trăime, există unitate desăvârșită. Sigur, nici măcar cele buni teologi nu ne pot explica toate lucrurile legate de Sfânta Trăime. Dar cât să înțelegem cu toții, ne este scris în Biblie. Și Domnul a spus: Tată, cum noi suntem una, așa aș vrea să fie aceea pe care mi-ai dat. Aceia care vor crede în mine. Și noi trebuie să tindem spre unitate. Dacă Domnul a spus cum noi suntem una, să fie și ei una, Tată, înseamnă că se poate. Apoi un alt exemplu de unitate desăvârșită. Lumea din cer. În Apocalipsa 4 și 5. Biblia reprezintă imagini din cer. Lumea de acolo, dacă pot numi lume ce e acolo, e mult mai numeroasă decât lumea de pe pământ. Noi suntem peste 7 miliarde. Dar Biblia spune că în cer, împrejurul scaunului de domnia lui Dumnezeu, stau de 10.000 de ori 10.000 și mii de mii de îngeri. Nici cel mai performant computer nu poate socoti numărul îngerilor. Eu obișnuiesc să spun, sunt miliarde de miliarde de îngeri. Și acolo mai sunt și făpturile vii și cei 24 de bătrâni. Pe turnul din cer stă Tatăl, stă și Fiul, Fiul stă la dreapta Tatălui. Dar dacă citim cu atenție capitolele acestea din Apocalipsa, vom înțelege că deși sunt foarte, foarte multe ființe cerești, nu-i nicio destinare. Toți se închină în același fel. Toți îl recunosc pe Tatăl și pe Fiul. Se închină înaintea Tatălui și înaintea Fiului. E o atmosferă de închinare desăvârșită. Iar armonie este unitate. Până și universul material. În universul material, ne spun astronomii și specialiștii, există unitate. Doar aici, la noi, pe pământ. Pe planeta morții, cum o numesc unii. E atâta de zbinare. Se ucid oamenii. Se dezbină familiile și societățile. Doi luptă împotriva trei. Și dezbinarea niciodată nu aduce câștig, să știți. Dezbinarea aduce pagubă. Dar ne cheamă cuvântul Domnului în această zi să fim excepție de la regulă. Într-o lume dezbinată, noi trebuie să fim uniți. Într-o lume în care parcă se pulverizează, noi trebuie să strângem rândurile și să ne apropiem de Domnul nostru
Pentru că dacă suntem uniți, realizăm lucruri deosebite. Dar lucrul anilor am văzut foarte multe lucruri, sigur în România, în bisericele pentecostale, și am spus de mai multe ori, o biserică unită, chiar dacă nu are predicator foarte bun, chiar dacă nu are orchestră, cor, fanfară, cum aveți dumneavoastră, n-are ceva deosebit. Dar dacă este unită, dacă nu e dezbinată, progresează, propășește. Și am văzut biserici locale în care sunt oameni care, după aprecierea noastră omenească, sunt de valoare. Și bate biserica pasul pe loc. Nu mergi, nu merg lucrurile. Pentru că lucrarea duhovnicească depinde de Domnul Iisus, care lucrează între noi prin puterea Duhului Sfânt. Și oricât de pregătit ai fi intelectual, oricât de bun orator ai fi, geniu să fii în muzică. Dacă Domnul nu este prezent, nu sunt rezultate. Și dacă biserica este dezbinată, El nu lucrează. Când a fost pe pământ, Domnul a spus, vă spun că dacă doi dintre voi se învoiesc pe pământ și vor cere ceva de la Tatăl Ceresc, le va fi dat. Și am văzut de-a lungul istoriei că atunci când credincioșii s-au unit, apostol, acum a spus Pavel, în dragoste, în simțire, în suflet, în gând, s-au rugat, au cerut de la Dumnezeu, s-au realizat lucruri extraordinare. Și biserica primară a pus accentul pe legătura frățească. Primii creștini au pus accentul pe unitatea aceasta frățească. Și citim în Fapte capitolul 2 că primii creștini la un moment dat erau 3120 de membri. După botezul oficiat în ziua cincizecimii, ei stăruiau în învățătura apostolilor. În legătura frățească, în frângerea pâinii și în rugăciuni. Erau împreună în fiecare zi. Aveau toate de obște și Domnul însoțea mărturia lor cu semne și cu minuni. Erau credincioși? Erau plini de frică de Domnul? Nu se temeau de oameni, se temeau de Domnul. Își împărțeau și aveau între ei să acopere toate nevoile și Dumnezeu lucra între ei cu semne și cu minuni. Ați dori ca în această lume dezbinată, în amurgul istoriei, în aceste vremuri de pe urmă, să lucreze Domnul între noi cu semne și minuni? Amin. Eu vreau. Și cred că nu s-a terminat vremea semnelor și a minunilor. Credința este aceeași. Iisus Hristos este același. Ieri și astăzi și în veci. Dar ca să lucreze cu putere, trebuie să fim una. Trebuie să avem gândul unității. Să ne rugăm pentru unitate și să lucrăm pentru unitate. Asta înseamnă fără duh de ceartă. Fără certuri între noi. Ceea ce facem, să facem cu smerenie, nu pe o slavă de șartă. Nu fiind uitându-ne numai la noi și căutând foloasele noastre, ci din motivă să facem pentru foloasele altora. Hristos, când a murit pe cruce, s-a smerit și și-a dat viața pentru foloasele altora. El era Fiul lui Dumnezeu. Nu pentru El a murit pe cruce. A murit pentru noi și pentru folosele noastre, pentru folosul nostru veșnic. Binecuvântat să fie numele! Amin. Și dacă vrem să avem experiențe cu Domnul, și știu că vrem, asta e credința adevărată. Iată semnele care vor însoți pe cei care vor crede. În numele meu vor scoate dragi. Vor vorbi în limbi noi. Vor lua în mâneșeri. Dacă vorbea ceva de moarte, nu-i va bătăma. Își vor pune mâinile peste bolnav și bolnavii se vor însănătoșa. Adevărata credință trebuie să fie însoțită de semne și de minuni.
Și Domnul este acela care face lucrările, semnele și minunile. Dar ca să le facă, noi trebuie să fim una, toți să ne smerim și unul mare, unul singur să fie mare între noi. El, Iisus Hristos, care a împărțit istoria în două, El este piatra angulară a bisericii. E Alfa și Omega, cel dintâi și cel de pe urmă. În jurul Lui strângem rândurile. Ne unim prin El și numele Lui. Așa au făcut primii creștini și Dumnezeu a făcut semne și minuni între ei. Apoi tot despre biserica de atunci spune Biblia în Fapte capitolul 4 versetele 31 și 32. Erau o inimă și un suflet. Și știți care era numărul creștinilor în momentul acela? Probabil între 15 și 20 de mii. Cuvântul spune că după vindecarea ologului de la Poarta Frumoasă, numai numărul bărbaților creștini s-a ridicat la 5.000. Apoi, cum în toată istoria numărul surorilor a fost mai mare decât numărul fraților, spun cercetătorii Bibliei, și apoi avem în vedere că au fost și copii, probabil că numărul creștinilor era undeva între 15 și 20 de mii de suflete. E posibil că o mulțime așa de mare să fie o inimă și un gând, o inimă și un suflet? Biblia spune, așa a fost. Și pasajul pe care l-am amintit se spune, că după ce sau atunci când Petru era în temniță, știți că după vindecarea lor de la Poarta Frumoasă a fost aruncat în temniță de o noapte, biserica nu încerca să se roage. Și când se roagă mii de oameni care sunt una, nu se poate ca Dumnezeu să ne asculte rugăciunea. Și ne spune cuvântul Domnului că Petru a fost eliberat, s-a dus la biserică și s-a rugat toți împreună lui Dumnezeu. S-au clătinat temeliile locului aceluia și toți s-au umplut de Duhul Sfânt. Avem nevoie să ne umplem de Duhul Sfânt pe fiecare zi. Noi spunem și nu e rău că spunem. Am fost botezați de Domnul în ziua cutare. În istoria personală există o zi specială în care Domnul s-a îndurat de noi și ne-a botezat cu Duhul Sfânt. Dar Biblia spune că mereu trebuie să fim reumpluți cu Duhul Sfânt. Ori biserica de la Ierusalim s-a rugat cu atâta putere că s-au clătinat temeliile locului aceluia și toți s-au umplut de Duhul Sfânt. Dacă vrem plinătatea Duhului, dacă vrem ca Domnul să aibă milă de noi să ne reumple cu Duhul Sfânt, trebuie să fim o inimă și un suflet, o dragoste și o simțire. Trebuie să fim una. Nu să fim unul împotriva celuilalt. Nu un grup împotriva păstorului, a diaconului, a comitetului bisericii. Dragii mei, e nevoie de unitate. Într-o lume dezbinată, în instituțiile care vin de la Dumnezeu trebuie să fie unitate. Și instituțiile care vin de la Dumnezeu sunt familia și biserica. Trebuie să avem grijă de unitatea familiilor pe care Domnul ne le-a dat. De unitatea Bisericii Universale are grijă El, ziditorul Bisericii, Domnul Iisus. Iar noi trebuie să avem grijă împreună cu El. Să ne rugăm și să facem totul pentru unitatea Bisericii din care facem parte. Noi la rând la Biserica Gloria de câțiva ani am stabilit o zi pe lună în care stăm în post și rugăciune special pentru unitatea bisericii. Ziua de marți înaintea duminicii în care avem cina Domnului. Și eu cred că există rezultate. Pentru că diavolul vrea mereu să tulbure, să producă fisuri, să amene resentimente în inimile membrilor, dar Dumnezeu vrea să ne iubim
să ne prețuim unii pe alții, să ne doară când supere cineva, să strigăm din toată inima când cineva trece printr-o încercare. Și dacă suntem uniți, este imposibil ca Dumnezeu să nu ne asculte. În Fapte capitolul 12 și din o altă experiență a creștinilor de la început. Aici Biblia spune că Ierod l-a ucis cu sabia pe Iacov, apoi Petru a fost aruncat în temniță și era în temniță, biserica se ruga, a venit îngerul, știți, noaptea, i-au căzut lanțurile de pe mâine, îngerul a scos afară din temniță, a trecut de cele două străști, de poarta de fier și așa mai departe, l-a eliberat pe Marele Apostol Petru. E vremea în care creștinii încep să aibă probleme. Mari probleme. Aseară m-a sunat un păstor din America de Nord și m-a întrebat ce părere am cu privire la familia Botnariu. Se va reuși sau nu se va reuși? Sigur, n-am răspuns cu da sau nu, trebuie să recunosc asta. Dar am spus că am speranță. Și nu în primul rând datorită protestelor, care au rolul lor, evident. Și eu am fost la două până acum și doar că mă voi mai duce. Și în primul rând datorită rugăciunilor. E adevărat, sistemul de acolo este foarte rău și de când cu cazul acesta aflăm detalii care ne îngrozesc, ne cutremură. Dar noi știm că ultimul cuvânt îl are Dumnezeu. Amen. Știm că El poate face să cadă lanțurile, să se deschidă ușile închisorilor. El mișcă inimile oamenilor. El îi schimbă pe aceia care dau legi. Și cred că este posibil. Avem exemple în Scriptură și în istoria Bisericii. Că oamenii s-au rugat, oameni care au fost una în Hristos. S-au rugat și bolnavii s-au vindecat, cei întemnițați au fost eliberați și s-au făcut multe lucrări, s-au făcut semne și minuni. Și în această dimineață frumoasă împărtășesc cu dumneavoastră una dintre experiențele vieții mele. O lucrare, o minune pe care Domnul a făcut-o în viața mea în urma rugăciunilor. După ce Domnul m-a vindecat, frații mi-au spus în seara aceea de joi, eu sigur că n-am fost acolo, am fost în spital, așa s-a rugat biserica încât aveam impresia că se sparg geamurile. N-aveam geamuri termopane atunci. S-a întâmplat în decembrie 2000. Ei s-au unit și au strigat pe de Domnul pentru mine și Domnul m-a vindecat și eu vă spun în câteva momente cum s-au petrecut lucrurile. În august 2000, după ce am încheiat o slujbă de mormântare, o frate de la noi în biserică a venit și mi-a spus: uite, am avut un vis cu tine. E sigur de la Domnul. Nu-i ca visurile pe care le avem noapte de noapte, unele nu le ținem minte, le uităm, n-au semnificație. Te-am văzut în visul meu, ținând ambele mâini pe abdomen. Erai schimbat la față și am citit mare, mare durere, mare suferință pe chipul tău. Dar în vis eu ți-am spus, frate, nu te teme, crede, roagă-te că Domnul te vindecă. Și fratele m-a întrebat, ești bolnav? A spus, nu sunt bolnav. Atât de sigur a fost pe visul pe care l-a avut, când a spus, te vei îmbolnăvi foarte curând, dar ține minte visul acesta. Nu m-am mai gândit la visul. Dar în decembrie 2000, a doua zi de luni, din decembrie, eram la biserică, aveam program de consiliere spirituală. Discutam cu frații. Și în timpul acesta am simțit că ceva se rupe în mine. Asta a fost percepția mea. Primul gând, poate am un deranj, n-am avut în viața mea. Dar trece. Marți, am avut o zi plină, cum se spune. Dimineața am fost la comunitate, la a doua am avut o mormântare, la cinci evanghelizare într-o biserică mai mică din Arad, și după aceea, împreună cu un alt păstor, ne-am dus într-o familie cu probleme.
Și cu fiecare oră durerile creșteau foarte mult. Miercuri m-am dus la spitalul județean. Mi-au făcut analizele din care reieșea clar că am probleme serioase de sănătate. Un chirurg m-a consultat și a spus probabil că e vorba de apendicită acută. Mergeți acasă, după masa aceasta stați, odihniți-vă, un regim total, mi-a spus ce și cum, reveniți mâine, refacem analizele medicale și vă voi opera. Asta a fost miercuri. Pentru că după masă s-au auzit în cartier și chiar în oraș că am probleme serioase. Și cineva a venit și s-a oferit că mă duce la un chirurg mai bun, la spitalul municipal, la doctorul Dumnici. Când spunea, eu îl cunosc personal și e bine să mergem la el, că e mai bun decât medicul de la județean. Am fost de acord. Și joi m-am dus la municipal, s-au refăcut analizele, erau și mai rele. Și între 11 și 12 aproximativ, chirurgul a ieșit din blocul operator, operase până atunci. Persoana care m-a dus m-a prezentat, i-am arătat analizele medicale, i-am spus de unde pornește durerea. Și doctorul a spus, sunt importante pentru mine analizele medicale, dar mai important e să palpez în zona bolnavă, că toată viața a făcut asta. După ce m-a palpat, a spus, apendicita acută, dacă în 3 ore nu mă operez, puteți da septicemie și măriți. Vă spun sincer, nu mi-a fost așa. Primul regret pe care l-am avut, că înainte ca să merg la medic, n-am chemat păstor sau păstor să fac o ungere cu în numele Domnului. Și de atunci până astăzi, asta e recomandarea pe care o fac bolnavii. Înainte ca să mergeți la medicul de pe pământ, apelați la medicul divin. Am avut de-a lungul anilor câteva experiențe de bolnavi care s-au dus să fie operați și n-am mai fost nevoie de operație pentru că Domnul i-a vindecat în drumul de acasă și până la spital, după ce frații s-au rugat și au făcut ungerea în numele Domnului. Rețineți câteva, nu numai experiență. Apoi, nu știam ce să fac acolo, cum să mă când mi-a spus de vorba de 3 ore. Am încercat să-i spun, domnul doctor, să lăsăm pe mâine. Familia. Am adus argumente din acestea pământești, normale, să spun. Și doctorul mi-a spus, domnule, vorba de viața dumneitale, de 3 ore. Am adus aminte de vis. Și am zis, poate că Domnul vrea să mă salveze doctorul acesta. Și a venit un medic cardiolog care trebuia să-mi vadă inima, să-și dea și raportul pentru înainte de a intra în sala de operație. Era o doctoriță. Femeia mi-a luat picatul și a spus, domnule, nu știu dacă doctorul Dumnici are curajul să vă tare, după cum arată EKG-ul. Nu știam să am ceva cu inima și nu am zis să se întâmple nimic. Imediat a venit doctorul, s-a uitat pe EKG și a spus, aproape cum a spus Apostolul Pavel, în scrisoarea sa către Filipeni, sunt strâns de două părți. Dacă vă operez după cum arată EKG-ul, s-ar putea să muriți în mâinile mele. Dacă nu, mă tem că dați în septicemie. N-a chiar fost prudent, dar probabil că și el, n-aș fi fost o pomoreț. Și atunci a zis, domnule doctor, operați-mă. M-a operat. M-a pregătit pentru operație. Efectiv, zona care trebuia să fie tăiată de pe abdomen a fost curățată, a fost pregătită pentru operație. Totuși nu am intrat la operație, pentru că se temea, a spus, să nu moră în mâinile lui. Și mi-a zis, te trimit la terapie intensivă până mâine să se restabilească liniștea corpul tău, probabil ca să o fi teama ceva cu inima. Și mâine dimineață te operez. Vă spun sincer că atunci când mi-a spus având până mâine dimineață eram sigur că nu mă mai operează. După masă au venit trei frați păstori să se roage. Rețineți, era joi după masă. Fratele Tipei, fratele Micorescu, fratele Borovan. Mi-a făcut ungerea cu undele în numele Domnului și s-a rugat pentru mine. Seara s-a rugat bisericile. Și sunt sigur că cel mai puternic s-a rugat la noi la adunare.
Și vine dimineața, a venit doctorul, foarte devreme. Mi-a renovat analizele. Analizele erau aproape bune, aproape perfecte. A palpat din nou zona bolnavă și a zis doar atât. E altceva decât era ieri aici. Și am trebuit să-i spun, cam bine. Domnul doctor, s-ar putea să nu mă mai operați. Pentru că seara sute de oameni s-au rugat pentru mine. A zis ceva, nu am înțeles exact ce a zis, dar mi-au spus două surori, pentru postalia, una de la mea, una de la altă biserică. El era un asistent acolo, sala de operație, au pregătit bisturiul pentru mine și mi-a spus că atunci când s-a întors, când s-a dus în cabinet de la mine, a spus, cine e ăsta care îmi spune mie că nu mai operez eu pe el, că s-au luat nu știu câți pentru el. Și nu m-a operat până astăzi. M-a ținut vreo 3-4 zile acolo, la spital. Și când am ieșit, am spus, eu merg după sărbătorile de iarnă la cel mai bun cardiolog din Arad, să se vadă că n-am absolut nimic cu inima. Și doctorul ăla m-a consultat și a spus, nu aveți absolut nimic cu inima. Și în decembrie l-am spus la frate să plinesc 15 ani de când Domnul m-a scăpat de operație și nici acum n-am absolut nimic cu inima. Niciodată n-am simțit-o cum o simt eu un bolnav. Spun, nu știu ce va fi ziua de mâine, că trecare și peste mine și după mine. Dar asta vreau să vă spun. Frații s-au rugat, au făcut ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Și Domnul m-a vindecat. Eu cred în vindecările divine de la vârsta de 7 ani. Am văzut cu un om, l-a vindecat-o pe mama. Sigur, nu mie mi-a spus cineva în mod deosebit. Au vorbit în casă, cu vecini, cu rudenile. Apoi, după ce am fost ordinat ca și păstor, în februarie 1990, am început să fac unge putere în numele Domnului. Și când am văzut o vindecare mai spectaculoasă, să spun așa, am început să prind curaj. Că așa este când vezi, crește și credința. Și cred că ori de câte ori fac ungerea putere în numele Domnului pentru un bolnav, el se poate vindeca. Dar atunci când am avut experiența propriei vindecări, parcă a fost altceva. Și cred că Domnul mi-a dat-o. Să pot spune peste tot. Credința este și pentru vremurile noastre. Domnul face semne și minuni și astăzi. Dar e nevoie de credință și de unitate. Dacă doi dintre voi se vor uni pe pământ să ceară ceva de la Tatăl meu care este în ceruri, le va fi dat. Biserica primară a avut experiențe extraordinare. Pentru că apostolii au văzut semne și minuni. Le-a ascultat Domnul rugăciunile și a fost umplut cu Duhul Sfânt. Petru a fost eliberat din temniță într-un mod miraculos. Și lista ar putea continua. Dar cuvântul Domnului este pentru noi în această dimineață. Ne cheamă să ne apropiem unii de alții. Și toți. Să ne apropiem de Domnul nostru Iisus Hristos. Care a spus că va fi cu noi în toate zilele până la sfârșitul viacului. Suntem adunare în trupul Domnului Iisus Hristos. N-ar trebui să există dezbinare între noi niciodată. Și Pavel le-a scris filipenilor, faceți-mi bucuria de plină și aveți o dragoste, o simțire, o suflet și un gând, nu faceți nimic din duc de ceartă. Nici pentru o slavă de șartă. Lucrăm pentru unitatea bisericii. Având în vedere aceste recomandări extraordinare. Nu din duc de ceartă. Și duhul de ceartă, să știți, poate veni și la tânăr și la bătrân. Și la predicator și la un simplu credincios. Dar cred că sunteți de acord cu mine. Cu duhul de ceartă nu se rezolvă nimic. Una e fermitatea. Pentru că uneori trebuie să fii ferm,
Trebuie să ții la cuvânt, trebuie să ții la disciplină, trebuie să ții la regulă. Cearta este Duhul de ceartă. Și Pavel spune, nu din Duh de ceartă. Nu pentru slavă de ceartă. Ăsta e un mare pericol pentru noi toți. Și pentru mine și pentru dumneavoastră. Mai ales în aceste vremuri de pe urmă. Când mulți caută popularitatea. Când există competiție, chiar și la creștini. Chiar și bisericele noastre. Eu le spun celor pe care îi slujesc la Arad. E bine să cântăm bine, foarte bine. Ca profesioniști, dacă se poate. Dar nu cumva mândria să ne cuprinde inima. Nu cumva să zicem nici măcar în suflet. Sunt mai bun sau suntem mai buni ca și ceilalți. Nimeni nu este ca noi. Ești pe buza prăpastiei când afirm sau gândești lucrurile acestea. Biblia spune că Dumnezeu stă împotriva celor mândri, dar celor smeriți le dă har. Ca să avem promășire, avem nevoie de harul lui Dumnezeu. Și asta e regula pe care a stabilit-o Dumnezeu. Stă împotriva celor mândri, dar celor smeriți le dă har. Dacă vreți har la Betel, și știu că vreți. Eu am trecut prin viață. Și am spus unor prieteni, așa m-am obișnuit cu oamenii, încât lângă oricine a stat să vorbesc, n-am emoții deosebite. Dar am totuși ceva emoții. Ce stai cu emoțiile? Chiar și într-o biserică de țară, unde sunt poate 30 de oameni și nu să le vorbesc, am întrebarea aceasta și uneori teama că Domnul nu-mi dă harul de care am nevoie să predic Evanghelia. Pentru că fără har suntem ara măsurătoare. Un chimbal zângăritor. Fără har îi obosim pe aceia care ne ascultă. Inima omului, ca și în perioada postmodernă, are nevoie de har. Amin. Cântarea trebuie să fie cu har. Poezia trebuie să fie cu har. Predica trebuie să fie cu har. Rugăciunea trebuie să fie cu har. Și dacă noi suntem smeriți și nu facem lucrarea pentru o slavă de șartă, dacă ne uităm la Domnul nostru Iisus Hristos, care s-a smerit și s-a făcut ascultător până la moarte și încă moarte de cruce, e imposibil ca Domnul să nu ne sprijinească, să nu ne ajute lucrare, să nu ne dea harul de care avem nevoie. Și dacă strângem rândurile, dacă ne unim în jurul Domnului Iisus, lucruri extraordinare se vor face în biserica în care ne închinăm Domnului și îl căutăm pe cel prea înalt. Să ținem cont de recomandările Marelui Apostol Pavel. Dacă vrem unitate frățească, dacă vrem să ne apropiem unii de alții, să ne iubim unii pe alții, să nu facem nimic din duh de ceartă, nici din slavă de ceartă. Să nu ne uităm la foloasele noastre, ci să ne uităm la foloasele altora. De noi are Domnul grijă de noi. Va avea Domnul grijă de noi. Să ne smerim și să ascultăm. Și dacă vom avea gândul unității frătești ca Domnul Iisus, dacă ne vom ruga din când în când pentru unitatea frățească, și dacă vom ține cont de recomandările acestea extraordinare, nu se poate să nu ne bucurăm de unitate biserică. Și unde unitate? E propășire. Unde unitate, rugăciunile sunt ascultate. Unde unitate se pocăiesc oamenii. Unde unitate există creștere spirituală. În biserica în care există unitate, credincioșii se pregătesc pentru apropiata venire a Domnului Iisus Hristos. Din toată inima, zic Dumnezeu să ne binecuvânteze. Amin. Să avem gândul care era în Hristos Iisus. S-a rugat pentru unitatea celor care vor crede în El de-a lungul istorie. A murit pe cruce și a făcut posibilă unitatea aceasta prețească. S-a smerit și a ascultat. S-a uitat la foloasele altora, la foloasele noastre.
Și mai ales la folosul nostru veșnic. Model pentru noi, dragii mei. În toate. Este Domnul nostru Iisus Hristos. Și-a făcut El să facem și noi. Să avem gândul unității frățești. Să ne rugăm pentru unitatea frățească. Să lucrăm pentru ea. Și să nu uităm recomandările Marelui Apostol pe care le-a făcut din lanțul de la Roma celor din Filipii. Și a spus, faceți-mi bucuria de plină. Cu lanțurile pe mâini, privat de libertate, apostolul ar fi avut o bucurie de plină dacă ar fi știut că biserica din Filipii și celelalte biserici sunt una în Hristos. Și dacă Pavel a dorit atât de mult unitatea frățească, și mai mult o dorește Domnul nostru Iisus Hristos, amin, care a spus, voi sunteți frați. Și spune în încheiere, unul singur să fie mare între noi. Asta nu înseamnă că nu respectăm autoritatea bisericească, în asta mă înțelegeți. Dar spiritual vorbind, unul mare trebuie să fie între noi, Domnul nostru Iisus Hristos, iar noi să ne smerim, cu toții să ascultăm de cuvântul El, vom primi de la El har și har după har, rugăciunile ne vor fi ascultate, vom avea propășire spirituală și vom fi pregătiți pentru venirea Domnului Iisus. Domnul pe toți să ne ajute la aceasta. Amin. Amin.